Bine ați venit la Comuna Cozieni. Bine ați venit în comuna cu cele mai multe sate din România, 20. Suntem bucuroși și onorați că ați dat curs invitației noastre de a participa astăzi la întrecerile sportive din cadrul Cupa Cozieni ediția 2. Mulțumim Direcției pentru Sport a județului Buzău, reprezentant de domnii profesor Paul Diaconescu și domnul profesor Dragol Ghiță, pentru realizarea acestui parteneriat, pentru faptul că o școală mică din mediul rural a fost aleasă ca partener în realizarea acestor activități. Urăm de asemenea bine au venit bine a venit școala cu clasele 1-8 Lopătari, reprezentată de domnul profesor Bucuroi. Urăm bine ați venit domnilor de la școala Vozioru, reprezentantă de la nivel de director domnul Stanciu Stelian, domnul profesor Chitu Ștefan și profesor Morogan Cătălin. Bine ați venit domnilor de la școala și dragi elevi de la școala Bălănești, reprezentantă de domnul director Radu Ion. Vă mulțumim domnilor directori și profesori pentru efortul deloc neglijabil pe care l-ați făcut pentru a fi alături de noi la aceste activități în această zi de vineri a săptămânii Paștelui. Mulțumim Primăriei Cozieni și Consiliului Local al Comunei, prin reprezentanții săi prezenți alături de noi, domnul primar Dan Panaitescu și viceprimar Georgian Nicolae, pentru sprijinul permanent acordat în realizarea acestei baze sportive, fără de care ar fi fost mai greu de realizat. Se cuvine o mențiune specială. Tot ce se va desfășura astăzi, baza materială pe care o vedeți și alte lucruri pe care le veți vedea, au fost realizate prin tenacitatea, insistența, perseverența și entuziasmul, alături de priceperea sa, de colegul nostru profesor de educație fizică, domnul Staicu Dănu. Țin să-i mulțumesc în mod deosebit pentru acest lucru și să cred că tot colectivul didactic a fost sprijin și conducerea școlii s-a ridicat la înălțimea așteptărilor. Mulțumesc colegilor și colectivului didactic pentru înțelegerea și sprijinul pe care l-am primit din partea acestora. Dragi copii, activitățile desfășurate astăzi au ca scop principal întregeri sportive la disciplinele fotbal, tenis de masă băieți și fete, badminton băieți și fete, șah combinat. Eforturile și realizările obținute de competitori vor fi răsplătite cu cupe, diplome și alte premii cărora copiilor sper că o să le placă. Dar aceste activități au și alte obiective. Unul este acela de a ne cunoaște între noi elevii, între noi cadrele didactice, între școli, de a face un util schimb de experiență, de a învăța unii de la alții, de a ne cunoaște comunitățile, localitățile județului, vecinătățile comunei noastre și altele din județ. Un alt obiectiv este acela de a arăta că și în unitățile școlare din mediul rural nu este locul unde nu se întâmplă nimic, că se muncește cu simț de răspundere și mai ales că orele de educație fizică și sport, competițiile sportive nu constituie cenișăreasa programelor școlare, ci sunt predate cu mult simț de răspundere și nu constituie doar completări la alte catedre și norme didactice. Baza materială pe care o vedeți constituie dovadă că la școala noastră aceste materie din program este privită cu mult simț de răspundere. Faptul că sala de sport amenajată ne permite ca și pe timpul iernii să ne desfășurăm activitatea tot atât de bine ca și în restul timpului este un fapt că ne-am realizat obiectivul propus. Este adevărat, avem și un avantaj. Efectivele de elevi ale școlii noastre, între 10 și 15 elevi per clasă, fac posibil acest lucru în condiții foarte bune. Nu în ultimul rând, întrecerile de orice fel între elevi oferă posibilitatea educării acestora în spiritul fair play-ului,
al respectului și aprecierii adversarului atunci când acesta este mai bun decât tine. Este foarte bine să câștigi într-o competiție, dar și mai bine să participi, să te întrești cu cei de seama ta, să-i cunoști, să-i respecti în cadrul întrecerilor. Dragi elevi, sportivi competitori astăzi, peste câteva momente vor începe competițiile sportive la care veți susține cu frenezie echipele favorabile și sportivii favoriți. Doresc să faceți acest lucru cu fair play, cu bun simț, fără a-și digni sau aduce injurii. Doresc în încheiere succes tuturor echipelor și elevilor sportivi să câștige cei mai buni. Domnilor profesori, le doresc să se simtă cât mai bine în următoarele ore în școala noastră și acest eveniment să rămână în amintirea elevilor prezenți și a profesorilor ca un eveniment plăcut și educativ. Vă mulțumesc! Vom asculta în premieră imnul Asociației Sportive Școlare Șoimi Cozieni. Orice român poate fi campion, interpretat de formația Voltaj.